Bună, dragilor, ce mai faceți? Bine ați venit din nou pe acest canal. Eu sunt Oana, pentru cine nu mă cunoaște. Astăzi am pregătit pentru voi încă un unboxing Avon. Un mini unboxing, ca să zic așa, pentru că sunt puține produse, de care, of course, sunt curioasă. Acest clip nu va dura prea mult. În primul rând vreau să-mi cer scuze pentru lumină. Soarele ăsta e incredibil, bate din spatele meu. Am încercat să mă pun cumva așa ca să mă puteți vedea cât de cât, fără să mă deranjeze soarele. Am un colețel așa, e destul de mic. Doar 10 produse. Am vrut neapărat ceva, am fost mai atent în catalog și am zis că trebuie neapărat să-l am. Dar înainte de a începe, nu uitați, vă abonați acestui canal și like acestui clip. Tadam! Deteriorată cutia, trebuia să... Îmi vină de ieri, alaltă ieri și a venit abia sâmbătă factura aici, deși nu înțeleg absolut nimic din ea. V-am zis, nu o să dureze prea mult, ca și reprezentant. Mi-am dat seama după că poți testa anumite produse demo, deci poți... produse care se lansează în campania viitoare și noi le putem testa. N-am profitat de toate, de exemplu, dacă nu mă înșel, acele seturi pe care le-am avut data trecut, în unboxing-ul trecut, cu plăcintă cu măr sau cu vanilie și scorț și smochină, alea cred că au fost produse demo. Și am mai luat și astăzi, cred că vreo două. Unul din ele fiind de la Avon Senses, această cremă de duș cu cacao. Cacao caldă. Deci, doamne, cu aromă de cacao și nucușoară. Deci, o aromă de iarnă. Bineînțeles, se vede. 500 ml și nu mai știu cât a fost, 12-13 lei, minus discount, bineînțeles. Roase ceva cunoscut. Da, cacaoa oricum se simte. Nucușoara nu știu, o să văd cum o să simtă pe piele. Și da, nu-mi pare rău, l-am vrut neapărat. Și da, păi e fain. Încă un produs demo pe care îl pot testa, așa cred că este, de la Avon Ultra Color 60 Second Express, un lac pentru unghii Dark Magic. Din păcate, cutia e cam deteriorată, nu știu ce s-a întâmplat cu coletul ăsta. Da, inițial am crezut că e un negru, dar este un violet Dark Magic. Da, îmi cer scuze, mi-a sărit ora de pe astea două unghii. Și de pe asta la alte, o să trebuiască să-mi refac unghiile. Deci, inițial așa arăta, un negru, vișiniu, dar văd că este așa un... Are o culoare interesantă și o să o testăm și adică testăm eu și sora mea și o să vedem cum este. Deci, așa este. Sperăm să fie în regulă. Nu mai știu cât a fost, la fel, tot vreo 12 lei. Minus discount. Niște produse pe care le voiam de data trecută, zic produse pentru că ori trei, un ori trei. E vorba de niște brățărușe. Acestea sunt. Și le-am ales pe cele cu pandantiv în formă de diamant. Erau mai multe forme, dar astea mi-au plăcut cel mai mult și așa că am luat trei. Au fost la 17 lei una. Am luat pentru că noi suntem trei surori și... Am zis să avem toate la fel, învelit în această folie. Oh. Și este așa, e ca un glob. Deci e foarte fain. Și la fel ai putea să pui în brăduț. Sau să-l ofer pur și simplu așa. Deci aici are încuietoare. Și aici, așa este brățara. Și erau mai multe nuanțe, mai multe forme. Dar m-am consultat cu sora mea cea mică și ei au plăcut tot diamantul. Deci e foarte fain. Acum sper să țină. Mă așteptam ca lanțul să fie ceva mai grosuț, dar... Da. My favorite things. Deci e foarte faină și am luat 3. Ok, de la Avon Senses. Nu cred că este un demo sau ceva nou. Pentru bărbați am luat un 2-in-1. Un gel de duș șampon. A fost la 10 lei, 250 ml, l-am luat pentru băiețelul meu. S-a săturat să folosească produse pentru copii. Da, miroase
fain, fresh, ușor mentolat, nu știu, pentru că are mentă și arome marine. Deci arome de mentă și... Deci am avut dreptate, sper să-i placă și a fost undeva la 10 lei, ceva pe acolo. Un set pentru el, tot pentru băiețelul meu, de la Avon, Mask Plus Instinct. Am cumpărat așa o apă de toaletă la set cu acest deodorant. A fost la 43-45 de lei, dacă nu mă înșel. Și haideți să vedem ce... dacă e ok. Deci, așa arată sticluța. Are așa niște frunze verzi, drăguțe. Pe spate nu are nimic. Că nu-i scot capacul. Haideți că-s curioasă să văd cum e. Pentru început, da, pare cunoscut și ăsta, bineînțeles că toate parfumurile de bărbați îmi par cunoscute. Că miroase e așa între ele. E ceva la fel, puțin mentolat. Deci e ușor mentolat. Sper să-i placă. E interesant. Ușor mentolat și da, e fain. Și deodorantul este din cel roll-on cu bilă. În cazul în care dădeam comanda cu ajutorul aplicației Avon On, o aplicație pe mobil, și bineînțeles dacă sunteți și reprezentanți, puteam profita de un set format din gel de duș sau spuman pentru baie și un spray de corp la doar 20 de lei minus discount. Este vorba de acesta cu orhidee și flori de cireș. Și așa că am luat două seturi, aici un set și aici încă un set. Cost 20 de lei minus discount. Și acum în sfârșit am și gelul ăsta de duș care îmi place. Sunt curioasă să văd cum miroase. Am pulverizat spray-ul. Da. E foarte fain. Nu știu, am amintiri, nostalgie. Wow. Da, super. Și are 100 de mililitri. Gelul de duș, spuman de baie, nu știu. Știu că înainte, acum ceva timp, erau sigilate. Acum nu mai vin sigilate sau... Nu mai știu. Sunt dulce fresh. Da, foarte drăguț și abia aștept să le testez. Și bineînțeles, ultimul și cel mai important, Paraway, parfum la 100 de mililitri. M-am uitat mai bine prin catalog și l-am văzut... ales că era pentru ultima dată în catalog, la acest gramaj, probabil. Surorii mele, nu știu, i-a plăcut la fel de mult acest parfum pe care l-am luat data trecută, acel Faraway la 50 de mililitri. Și am decis să-i dau ei acel set și eu să-mi cumpăr acest parfum. Și a fost la 85 de lei. Ei, dar nu e ok. Deci este așa. Și mă așteptam să aibă capacul negru, pentru că așa era în catalog și de asta l-am vrut. Nu neapărat că e la 100 de mililitri. Nu mă interesează gramajul, mă interesează să fie parfumul ăla. Deci, așa, cu capacul negru, așa voiam. Cred că este oricum același. Dar acum este capacul roz. În fine, eu pe ăla-l voiam. Dar, în fine, văd că sticluța la fel e schimbată. Da, Faraway-ul meu. Da. Și acum îl am. Și... am zis să profit de această ofertă, având în vedere că ultima dată în catalog și chiar nu voiam să-l pierd. Da, superb. Asta a fost și a doua comandă Avon în campania 11, luna noiembrie. Sper să mai existe comenzi luna asta, o să știți cu siguranță, dacă nu ne vedem luna viitoare, în decembrie, cu noua unboxing Avon. Dacă nu, rămâneți pe acest canal și o să vedeți mai multe. Bine, dragilor, cam asta. Astea au fost produsele, vă rog să frumos să lăsați în comentarii dacă vă plac, dacă ați încercat unele din ele sau dacă aveți vreun sfat în legătură cu ele. Mask, a devenit un fresh, puțin mentolat, chiar e fain, e fain. Cam atât și cu acest unboxing. Dacă v-a plăcut, bineînțeles, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați acestui canal și să ne vedem cu bine dățile viitoare. Eu sunt Oana, weekend plăcut vă urez, v-am pupat!